Bună! Am creat acest video pentru a te ajuta să descoperi și să înțelegi una dintre cele mai mari invenții din lume, Bitcoin. Aș putea să petrec ore povestind despre Bitcoin, dar în următoarele minute am să-ți ofer doar informația de bază. Cel mai important este să te ajut să-i înțelegi funcțiile, beneficiile și cum a venit să revoluționeze lumea financiară. Așa că, reîntorcându-ne la întrebarea de bază, ce este Bitcoin? Bitcoin este prima monedă descentralizată din întreaga lume. Bitcoin folosește internetul pentru a trimite bani direct de la o persoană la alta, oriunde în lume, fără să folosească o entitate centralizată. Bitcoin a fost lansat în anul 2009 de Satoshi Nakamoto, dar nu se știe cine sau ce este acesta. Identitatea lui rămâne anonimă. Când a fost lansat, Bitcoinul nu avea nicio valoare, deoarece în crearea lui nu a fost niciodată vorba despre bani. Era vorba despre o nouă tehnologie care să permită o tranzacție între două persoane oriunde în lume, folosindu-se doar internetul, fără să fie necesar un intermediar, precum o bancă, PayPal sau Western Union. O tranzacție care să fie complet sigură, anonimă, foarte rapidă și care să fie capabilă să fie trimisă în orice loc din lume în timp real, adică instant. Această idee venea însoțită și de alte beneficii precum: fără condiții necesare pentru a deschide un portofel virtual, oricine oriunde în lume să poată să-și deschidă un portofel doar cu un e-mail și o parolă. Un portofel creat fără date personale, cu posesor anonim, astfel încât identitatea să fie protejată. Fără comisioane la tranzacții, fără limite maxime sau minime la tranzacții, deci fără contracte, comisioane, limite sau alte condiții. Simplu, ușor și cu identitatea protejată. Tu să fii cel care deține controlul total al bitcoinilor tăi, adică controlul total asupra banilor tăi. Această idee a devenit realitate. În 22 mai 2010 a fost făcută prima tranzacție. O pizza a fost cumpărată cu 10.000 de bitcoin. Când s-a întâmplat asta, bitcoinul a obținut valoarea de 1 cent și toți ceilalți bitcoin generați anterior au obținut valoare. În acel moment, tot mai mulți oameni au început să întrebe și să se documenteze despre bitcoin. Tot mai mulți oameni își doreau să cumpere bitcoin. Dar persoanele care aveau bitcoin și au dat seama de valoarea lui erau fericite că îl dețin și nu vreau să-l vândă, pentru că bitcoin se aseamănă cu aurul. Cantitatea lui este limitată. Astfel a început cererea și oferta, valoarea bitcoinului a început să crească și tot mai multe persoane au început să-l cumpere. Bitcoin este o monedă exact așa cum sunt toate monedele de pe glob, dolarul, euro, yenul, doar că Bitcoin este o monedă globală care poate fi folosită de oricine, oriunde în lume. Pentru că Bitcoin nu este controlat de vreo persoană, guvern, bancă sau companie. Nu există o instituție centrală care să-i dea putere sau care să îl controleze. Dar atunci, ce anume îi dă puterea? Puterea i-o dă tehnologia blockchain. Tehnologia care constă într-un registru contabil public pe care se bazează întreaga rețea Bitcoin și în care sunt înregistrate toate tranzacțiile care s-au realizat vreodată. Astfel, tranzacțiile nu pot fi falsificate, șterse sau manipulate, toate tranzacțiile sunt publice, dar identitatea persoanelor care au realizat tranzacțiile rămâne anonimă. O copie a acestui registru contabil public este transmisă în timp real la rețeaua de mineri care sunt răspândiți în întreaga lume. Rețeaua de mineri este formată din specialiști în calculatoare și sisteme care verifică tranzacțiile și îi dau securitate rețelei blockchain. Astfel, ea nu poate fi atacată de hackeri și devine tot mai puternică pe zi ce trece. Dar cum se creează un bitcoin? Crearea unui nou bitcoin începe atunci când bitcoinii existenți sunt folosiți în tranzacții. De exemplu, Ana este în America și mama ei este în România. Ana îi trimite mamei sale bitcoin în valoare de $1000. Anei îi ia mai puțin de un minut ca să facă tranzacția, iar mama sa primește bitcoinii aproape instant.
Dar imediat după ce tranzacția a fost realizată, ea este adăugată la un bloc de tranzacții pentru a fi verificată și confirmată. Rețeaua blockchain nu vede însă și identitatea persoanelor implicate în tranzacție, vede doar adresele între care se realizează tranzacția. Și ca să înțelegi mai bine, un bloc de tranzacții este format dintr-o listă de tranzacții. Apoi blocul respectiv este distribuit la rețeaua de mineri, iar aceștia, folosind putere de calcul, rezolvă ecuații matematice complexe și verifică toate tranzacțiile din blocul respectiv. În momentul în care toate tranzacțiile din acel bloc au fost verificate, blocul se adaugă la rețeaua blockchain. Adică toate tranzacțiile din acel bloc sunt înregistrate în registrul contabil public, iar registrul actualizat este distribuit în rețeaua de mineri și va fi folosit pentru verificările următoare. Absolut oricine poate să vadă în acest registru că această tranzacție a avut loc. Absolut orice persoană are acces la acest registru pentru că el este public. De aceea, nicio tranzacție nu va putea să fie vreodată ștearsă din blockchain și nicio tranzacție nu poate să fie introdusă în blockchain dacă ea nu a avut loc cu adevărat. Iar acei mineri care au verificat tranzacțiile din blocul respectiv sunt recompensați de rețeaua blockchain. Aproximativ la fiecare 10 minute, un nou bloc de tranzacții este creat. În anul 2009 erau puțini mineri, erau puțini cei care verificau tranzacțiile, iar pentru fiecare bloc minat, recompensa era de 50 de bitcoin care erau împărțiți între mineri. După aproximativ 210.000 de blocuri minate în aproximativ 4 ani, recompensa s-a redus la jumătate, la 25 de bitcoin. După alte 210.000 de blocuri minate, care s-au terminat în iulie 2016, recompensa s-a redus la 12,5 bitcoin și va continua în același mod. La fiecare 4 ani, recompensa se reduce la jumătate, până în anul 2140, când se va atinge numărul maxim de bitcoin de 21 de milioane și nu se vor mai putea crea alții. În 2009, un bitcoin valora 1 cent. Pentru un bloc de tranzacții verificate, minerii primeau 50 de bitcoin recompensă, adică valoarea a 50 de cenți. În anul 2016, un bitcoin valora 600 de dolari. Pentru un bloc de tranzacții verificate, minerii primeau 25 de bitcoin recompensă, adică valoarea a 15.000 de dolari. În anul 2018, la momentul la care creez acest video, un bitcoin valorează 7.500 de dolari. Iar pentru un bloc de tranzacții verificate, minerii primesc 12,5 bitcoin recompensă, adică valoarea a 90.000 de dolari. Zilnic sunt minate aproximativ 150 de blocuri. Asta înseamnă că zilnic sunt creați aproximativ 1800 de bitcoin noi, pentru că fiecare bloc minat aduce pentru mineri o recompensă de 12,5 bitcoin. Și dacă la început putea să mineze oricine folosind calculatorul de acasă, astăzi, pentru că numărul de tranzacții a crescut și complexitatea blocurilor și sunt necesare aparate performante de înaltă tehnologie și abilități tehnice pentru a face parte dintre mineri. La prima vedere poate să pară complicat tot acest proces, dar dacă ne întoarcem în timp, acum 20 de ani și internetul părea complicat. Oamenii nu îl înțelegeau și nu știau cum să-l folosească. Apoi, companii ca Google, Yahoo, YouTube, Facebook, Gmail, WhatsApp au făcut să fie simplu și ușor să folosești internetul. Astăzi, milioane de oameni folosesc internetul cu zâmbetul pe buze. 24 din 24 de ore ei sunt conectați la internet. La fel se întâmplă și cu Bitcoin. Dacă acum 6 ani era dificil să folosești Bitcoin în viața reală, pentru că oamenii nu știau ce este, nu îl înțelegeau, nu știau cum să-l folosească, iar comercianții nu acceptau plăți în Bitcoin, astăzi companii ca MyCoinDeal, Blockchain, Coinbase, BitPay, Mycelium sau Xapo au creat aplicații prin care să fie ușor să folosim Bitcoin în viața reală. Și astăzi poți să cumperi orice cu Bitcoin pentru că mii de firme din toată lumea au început să accepte plata cu Bitcoin. All set? I'm all set. So the total right now is 4272. Yep. That's 0.067 Bitcoin. 0.067. Scan that QR code. Okay, right there. great.
Van, thanks for your time. No man. problem. De aceea, vorbim despre o tehnologie care are potențialul de a deveni mai mare decât internetul, cu milioane de persoane care o folosesc. Iar dacă acum te gândești că nu mai poți produce Bitcoin cu calculatorul tău de acasă, că ai nevoie de aparatură performantă și de investiții substanțiale și te gândești că oportunitatea de a face parte dintre mineri s-a dus, te înșeli, pentru că compania AVS Mining îți dă șansa să faci și tu parte din producția de criptomonede. Compania deține aparatura complexă care este necesară astăzi ca să poți mina, deține astfel de ferme de minat în mai multe locuri din lume și oferă serviciul de cloud mining pentru orice investitor, mic, mare sau mijlociu. Practic, AVS Mining are ferme de minat în toată lumea și acceptă investitori din toată lumea, oferind contracte de investiții care încep de la doar $40 și un câștig garantat de 200%. Dar, pe lângă Bitcoin, compania minează și alte criptomonede precum Ethereum, Bitcoin Cash, Litecoin. Iar acum gândește-te. Nu contează că nu înțelegi cum funcționează Bitcoinul, contează că foarte mulți oameni încep să-l folosească. Ai înțeles vreodată cum funcționează internetul? Nici astăzi nu înțelegi cum funcționează, dar îl folosești zilnic alături de milioane de alți oameni. La fel încep oamenii să folosească și Bitcoin și valoarea lui crește de la an la an. Raportat la valoarea pe care o are Bitcoinul astăzi, prima pizza cumpărată cu Bitcoin valorează $75 de milioane. Așa că se zice că dacă oportunitatea nu îți bate la ușă, să construiești o ușă. Tu doar deschide.